a church? The Norske Sjömanskirka. The Norske Sjömanskirka. The Norwegian Sailors Church. The Norwegian Sailors Church. Okay. Iubire? Ce faci, mami? Nu văd. I don't see. What are you drinking? Da? This is new? No, it's regular. And what are you eating? Only healthy stuff, except the cheese maybe. Why is not cheese healthy? Fat. No, that's not fat. It's okay. Maybe this one is not that healthy. Poftă mare! Mulțumesc! Bună, dragilor, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am pentru voi un vlog de weekend. De fapt o să fie un daily vlog pentru că o să filmez și astăzi și mâine. Am ieșit afară, v-am arătat puțin pe afară, însă n-am avut timp să vorbesc cu voi, așa că vă spun acum, bună, bine ați venit pe canalul meu. Pentru că am fost afară și am cumpărat câteva chestii, vreau să vi le arăt. Însă mai întâi trebuie să pun camera undeva. Uite, o să o pun pe o cutie din asta de Ariel. Nu? Nu merge pe una? O pun pe două. Deci primele produse pe care vi le arăt sunt de fapt capsulele astea de la Ariel, pe care le-am găsit 1+1 gratis și le-am cumpărat deși nu aveam nevoie de Ariel pentru că mai aveam o cutie. Bun, am cumpărat Red Bull. Am început și eu să beau Red Bull destul de frecvent, ceea ce nu cred că e tocmai ok. Dacă auziți cumva un vâjuit, să știți că este de la laptop. Deci v-am arătat, am cumpărat 2 cutii de Red Bull. În principiu noi am fost la Deleuze pentru că voiam să cumpărăm mâncare pentru Aileen, nu mai aveam aproape deloc și vreau să vă arăt imediat ce am cumpărat, dar înainte de asta vreau să vă arăt că am cumpărat peanut butter. Adnan și-a cumpărat un deodorant din ăsta. Și acum mai am acolo jos un pachet de scutece de la Pampers. Nu sunt din ăștia scutece, nu sunt din ăștia chiloțel pentru că nu aveau numărul 3, dar pe ăia îi folosim de obicei pentru că dacă o lași doar într-un tricou e mai bine să aibă chiloțel, scutecel chiloțel pentru că stă mai bine pe ea. Însă doar pe asta l-am găsit. Haideți să vă arăt și mâncarea pe care am cumpărat-o pentru ea. De la Hip am cumpărat 4, dar unul este dincolo pentru că deja i-am dat să mănânce. Oricum pe ăla vi l-am mai arătat. Este cel cu banană, kiwi și pară și am mâncat un borcanel de 100 de grame foarte simplu, foarte rapid. Sunt foarte mândră de ea, că am mâncat foarte bine. L-am cumpărat și pe ăsta cu brocoli, morcov și orez și ăsta îi place, i-am dat ieri, dar s-a terminat. Ăsta este nou, cartof, conopidă și morcov și mazăre. Acum văd că e și cu mazăre. Sper să-i placă, vom vedea. Așa, i-am mai cumpărat pe ăsta cu măr, pară și căpșună. Măr și căpșună am mai mâncat, dar cu pară n-am mai mâncat, deși nu cred că e mare diferență de gust. O aud că plânge, iar cu asta vi l-am mai arătat în vlogurile mele. În afară de asta am mai cumpărat o sticlă de suc pe care am început-o și deja am desfăcut-o, am băut din ea. Am văzut, cred, ceva asemănător pe canalul Rebecca Mânzală. La ea am văzut și mi-a rămas în cap, dar de mult cred că am văzut asta. Mi-a rămas în cap și pentru că am văzut un magazin, am zis să o cumpăr și eu și pentru că acum plânge Aileen. Haide să nu plânge, de fapt. Se alintă și ea. Haide să vedem care-i treaba. Tu, iubire! Tu, iubire, ce faci acolo? Prințesă, ce faci? Spune!
Sucul de care vă vorbeam, nu știu exact dacă e același, dar știu sigur că era vorba de rodie. Și îmi place, este foarte bun, deja am băut jumătate aproape. Bun, ea trebuie să doarmă, de asta este așa agitată. Da, mami, mergem la nani, mai stăm puțin, că doar am mâncat. Bine, ne auzim mai târziu. Hei! I hope she will like it. But this doesn't go a little bit down? Yeah, when we are home, we have to look at. No, don't touch. When we are home, we have to look at this, and maybe we can take it out, you know, because maybe that can be taken out. It looks like we can take it out. Am ieșit la plimbare, astăzi încep să filmez destul de târziu, este ora 1, cred. Mergem la magazinul turcesc să cumpărăm pepene. Am plecat pentru că Adnan a avut o noapte destul de agitată, adică n-a dormit de cald. Eu am o problemă cu frigul, nu cu căldura. Când e cald eu pot să dorm. Și am zis, dacă tot a adormit acum, să ieșim afară, pentru că noi nu suntem cei mai silențioși prin casă. Și dacă tot mergem la magazinul turcesc, poate găsim și ceva bun de papa, care să merite caloriile. Da, Aileen este foarte liniștită și cu mințica aici în noul ei scaun, pentru că în principiu ea stătea în ala lung și pentru că nu vedea nimic, se plictisea foarte repede. Ei bine, acum îi place în ăsta, este prima dată, de fapt ieri am pus-o prima dată, că am ieșit puțin la plimbare și i-a plăcut. Și am spus, ok, tot în ăsta te pun și astăzi. Ia zi, mami, îți place acolo? Spune! Spune tu, prințesă! I-am pus jucării pe lângă ea, ca să nu se plictisească. Și văd că e ok deocamdată, dar bine, abia am plecat de acasă. Oricum, noi ne auzim mai târziu. Ce faci acolo, iubire? Îți place la plimbare? Îți place că acum vezi și tu lumea? Da, mami, da? Măicuță curioasă mică ești. Am ajuns acasă, da, am ajuns de ceva vreme, acum este 3, am ajuns la 2 fără ceva, i-am dat să mănânce și am mâncat super bine, sunt așa fericită că am mâncat. Da, sunt foarte fericită că ai mâncat. Am mâncat căpșune, măr și pară, adică un piure de căpșună, măr și pară și a băut și apă foarte bine. Da, mami, da, mă faci foarte fericită că ai mâncat. Foarte fericită. Da, foarte, foarte fericită. Și voiam să vă spun că de la magazinul turcesc am cumpărat pepene care este încă în pungă și pe care trebuie să-l tai și să-l pun în frigider. Și semințe de floarea soarelui pe care le-am cumpărat pentru Adnan. Pentru că el seara, când se uită la seriale, la filme, la ce se uită, el mănâncă semințe. Și pentru mine... Bine, pentru mine și pentru Adnan, că am mâncat și el una, am mâncat și eu una. Am cumpărat chestiile astea care arată ca și cum sunt foarte bune și sunt într-adevăr bune, adică nu sunt cel mai nașpa, dar sunt ca Raffaello. Bine, mie îmi plac bomboanele Raffaello, doar că nu mi se par extraordinare, adică îmi plac mai mult cele Ferrero Rocher. Da, tu, iubire. O să mă pun să tai pepenele, o să strâng puțin pe aici prin casă pentru că e dezastru din nou. Bine, e dezastru de ieri, că sincer să fiu, n-am strâns nimic. Ieri pur și simplu n-am făcut absolut nimic, ieri a fost sâmbătă. Astăzi mă pun să fac repede la spălat ceva și strâng puțin pe aici. Te plângi acolo, nu înțeleg. Că nu-ți dă mami atenție? Nu-ți dă mami toată atenția pe care o vrei tu? Hai că-ți dă toată atenția. Hai că-ți dă toată atenția. Uite ce ai făcut pe aici prin casă. Ia uite.
Ia uite. Ia pune mâna și fă curățenie. Haide, pune mâna și fă curățenie, că tu ai făcut mizerie. Ia spune, dar tu ce faci? Pune mâna și strânge după mine, că asta e treaba ta. Nu e așa, mami? Nu e așa? Ia spune. Bun. Mai târziu o să ieșim la o plimbărică pentru că ea stă foarte, foarte, foarte bine în scaunul ăla mai sport, așa, nu știu cum se numește. Și îmi place acum să ies afară pentru că vede și ea și nu se plictisește atât de repede când ieșim afară. Și probabil mai târziu, pentru că sunt vreo 30 de grade afară, cred că o să ieșim. Acum este mult prea cald. Da, mi-au ieșit o grămadă de monștri pe față. Am pe aici 2, am pe aici, peste tot. Au ieșit. Aici este de la Eileen. Ea mi-a făcut treaba asta. Dar fața mea nu arată cel mai bine azi. Bine, de ieri au început exploziile. Da, măi, vorbăreață. That's what's left. So was not good. Yeah, it's not good. You see, I go by alone. It's okay. Ailina a dormit și a dormit așa frumos încât îmi venea să stau acolo lângă ea până când se trezește. Are mai multe stiluri de a dormi. Bine, de când avea ea 3 luni, eu am dezvățat-o de legănatul pe picioare. Apoi, pentru că a venit problema cu mâncatul și așa, a trebuit să o legăn în brațe de fiecare dată când o adormeam, ca să pot să-i dau și să mănânce și așa. Și acum de o lună și ceva, de când ne-am întors de la spital, când a avut ea problema de a fost răcită și nu mânca, n-am mai adormit-o deloc în brațe. Am pus-o pe pat și am încercat să o învăț să adoarmă singură. Și acum adorme singurică, doar că are mai multe stiluri de a adormi. Dacă este foarte obosită și o țin lângă mine, adorme pur și simplu în secunda 2 a adormit. Are și momente în care se joacă puțin și adorme. Dar are momente de genul ăsta, cum a adormit acum, de exemplu, când se joacă cu ce găsește pe acolo prin pat, cu o păturică, cu o pernă, cu o jucărie, și apoi începe să pentru că are suzeta în gură, face ceva de genul așa. Și atunci știu că trebuie să-i dau atenție, să o mângâi, să o pup, să-i fac ceva ca să adoarmă, pentru că dacă mă simte pe mine aproape, adoarme. Și astăzi, pentru că avea poziția pe care v-am arătat-o mai devreme, n-am vrut să o iau în pat lângă mine și să încep să o mângâi. Am lăsat-o acolo și am început să o pup aici, lângă, pe gât. Și am pupat-o eu cât am pupat-o și la un moment dat m-am oprit pentru că aveam impresia că doarme și m-am oprit din pupat, a început să facă el. Și până la urmă am pupat-o și o pupam acolo când a venit Adnan. Da, și eu aveam așa o poziție ciudată. Da, și am pupat-o acolo până când a dormit și în timp ce o pupam eu acolo a venit și Adnan de la sală. Și a venit lângă mine și m-a întrebat ce fac. Și eu spus, o pup. Și i-am spus că abia a dormit. Și apoi a spus, ok, hai, las-o că a dormit acum, las-o acolo. Și a spus, da, mai vreau să mai pup puțin. Și a început să râdă, pentru că era așa, stătea așa pur și simplu și voia să fie pupat. Doamne! Dacă sunt mămici care mă urmăresc, spuneți-mi și mie în secțiunea de comentarii cum adorm puii voștri, pentru că la un moment dat Eileen, de exemplu, când o adormeam în brațe, luase obiceiul ăsta să-i pup mânuța, până când adorme și nu trebuia să o legăn prea mult, pur și simplu îi pupam mânuțele până când adormea. La un moment dat stătea lângă mine acum de o lună și cred că
că a venit Adnan. Nu. S-a dus Adnan jos să cumpere ceva de mâncare și stătea lângă mine și îmi băga mâinile în gură și se juca cu mâinile în gură la mine până când adormea. Și acum are chestia asta pe care cred că este cea mai amuzantă și cea care îmi place cel mai mult, obiceiul ăsta, să o pup până când adorme. Mi se pare genial. Și acum a adormit. Și, bine, nu o să doarmă mult, pentru că astăzi a dormit pe la 10 și s-a trezit la 12 și acum este 4:30 și deja cred că doarme de o jumătate de oră. Deci pe la 5 cred că o să se trezească. Eu o să-i pregătesc prânzul lui Adnan. Bine, prânzul, da, e prânzul, că el oricum s-a trezit pe la 11 am mâncat, pe la 10, 11, nici nu știu, am mâncat, pentru că a dormit destul de târziu și v-am spus deja, de fapt, că a avut problema cu... n-a putut să doarmă de cald și abia spre dimineața a dormit, s-a trezit la un moment dat pentru că Aileen era gălăgioasă și așa și am mâncat de prânz pe la prânz, am mâncat de mic dejun pe la prânz și acum cred că este foame, o să-i pregătesc prânzul. Și după ce se trezește Aileen, o pregătim și poate ieșim la o mică plimbare pe aici prin zonă, pentru că este vremea super tare și... Da, văd că am și un păr super mega zbârlit, dar n-am ce să-i fac. Am de gând să fac o schimbare radicală când venim în România, pentru că nu mai suport să văd păr de-al meu prin toată casa. Nu-l mai suport, vreau să-l tai. Dacă ar fi după mine, m-aș rade în cap. Dar cred că aș arăta puțin ciudat. Dar abia aștept să venim în România, pentru că mă tund cât de scurt se poate. A venit Adnan de la cumpărături și vreau să vă arăt și vouă ce a cumpărat. Dar a primit și un cadou, o bere pe care... Da, noi nu bem bere. Bun, haideți să vă arăt repede. O să întorc să vedeți și voi. Bun, am întors camera. Haideți să vă arăt. Deci, bun, a cumpărat ridic pentru salată, ouă. Small ones? Ok. 2 ouă, 2 cutii de ouă. Ceapă, mi-a cumpărat mie aici a schnitzel. Schnitzel vegan. Ja. Schnitzel vegan. Pentru că de mâine începem iar cu nebunia. Brocoli. Burger din brocoli. Mie nu-mi place brocoli, dar vom vedea. Și ăsta pe care l-am mai cumpărat și care știu sigur că îmi place. Wow! You bought a lot of Red Bull. A cumpărat Red Bull, un castravete acolo și aici mai avem niște 3 cutii de cottage cheese. Și cam atât. Bun, nu, de fapt nu atât. În afară de ce v-am arătat, mi-a cumpărat și flori. Spune, cum ai dormit? Ai dormit bine? Spune, ce faci? Da? Ia vorbește cu tati.
Mhm.